genul programului Talk Show. Bună seara, doamnelor și domnilor! Bine ați revenit la o nouă ediție a emisiunii noastre. Invitații mei din această seară sunt doamna Lavusonia, agent șef adjunct în prevenire, am înțeles. Bună seara, doamnă! Bine ați venit la noi pentru prima dată în cadrul acestei emisiuni. Și domnul subcomisar Bogdan Nițu, purtător de cuvânt al Poliției Județene. Bine v-am găsit! Bună seara! Suntem la sfârșit de an. Cum și-a făcut poliția treaba? Acum nu pot să vă întreb pentru dumneavoastră, dar haideți să vorbim cum vom fi în mai mare siguranță la sfârșitul anului. Aș vrea totuși să vorbim și din punct de vedere al circulației. Acum știu că nu este nimeni de la circulație, dar măcar puteți să ne spuneți. Vin foarte mulți acasă, din străinătate. Avem un DN care trece prin județ și chiar prin municipiul nostru. Ce se va întâmpla cu circulația? Deja a început să fie foarte, foarte aglomerat. Locuri de parcare nu sunt. Poliția văd că începe să-și facă treaba, eu consider, nu prea întemeiat, pentru că atâta timp cât nu-mi oferi un loc de parcare, nu știu cum pot să vii să mă amendez că am parcat într-un loc unde nu este voie. Este adevărat, poliția aplică doar legea, poliția nu poate crea locuri de parcare, aceasta este un atribut al... Ne spălăm pe mâine așa, domnul Nițu. Eu știu că poliția nu creează locuri de parcare, este treaba primăriei. Exact. Dar totuși, nu se poate o colaborare între poliție și primărie? Știu că vorbesc cu un lucru Există o relație foarte clară de colaborare. Există și poliția locală, care are atribuții exact pe această linie a contravențiilor statice, adică opriri, parcări, neregulamentare. Ar trebui să gândim și din perspectiva celui care nu mai poate, să spunem, să iasă din curtea unei instituții pentru că este o mașină parcată neregulamentar, într-adevăr, din motivul pe care l-ați expus mai devreme. Sau în anumite zone, zonele aglomerate, zonele piețelor, spre exemplu în spatele pieței există o parcare subterană a pieței, care din păcate nu este foarte folosită, în schimb foarte multe persoane își abandonează efectiv mașina, blocând partea carosabilă, creând disfuncții majore participanților la trafic și din această perspectivă ar trebui să vedem și utilitatea poliției naționale, dar și a poliției locale în a aplica legea. Practic noi asta facem, aplicăm legea. Desigur, nu suntem nici noi infailibili, există și posibilități în care contravenientul nemulțumit de măsura lui poate contesta procesul verbal de contravenție la instanță, iar instanța să dispună dacă este întemeiat sau nu și chiar să anuleze procesul verbal de contravenție. Dar să nu cădem nici în cealaltă extremă, astfel încât să încălcăm cu bună știință legea găsind o circumstanță atenuantă care, vă spun, doar judecătorul poate să o aprecieze dacă este sau nu valabilă. Și atunci nu muncește domnul polițist degeaba? Nu muncește degeaba, el este plătit pentru asta, are și... Pentru ce? Pentru a-mi da mie o amendă în cazul în care eu nu am altă alternativă? Nu neapărat, pentru a aplica legea. Vorbim aici de două aspecte. Da, am înțeles, aplicăm legea, dar aplicăm legea corect. Bineînțeles. Dacă am locuri de parcare disponibile și sunt goale, deci nu sunt ocupate, înțeleg să mă amendeze, pentru că parchez unde nu trebuie. Dar atâta timp cât nu am unde parca, întreb eu, domnul polițist, acum vă întreb pe dumneavoastră, unde parchez? În față la IPJ, pentru că sunt locuri de parcare foarte multe, dar acolo veșnic e plin.
Unde se parchează? Este adevărat, vă spuneam, din păcate nu intră în competența mea să găsesc o soluție. Trebuia invitat și cineva de la primărie, da, producătorul. Ar fi fost foarte bine. Vă spun experiența personală, pentru că ați vorbit despre strada Mihai Eminescu, zilnic parchez și eu acolo, este adevărat. Unde? Uneori las mașina la o distanță de aproximativ 5 minute de mers pe jos de intrarea în curtea IPJ. Asta în cazul fericit în care găsiți loc acolo. 5-10 minute, cred că la nivel de municipiu Deva nu este mult pentru o persoană să se deplaseze 5 minute pe jos. Este adevărat, sunt și situații în care găsesc loc, am noroc și găsesc loc chiar la un minut de IPJ. Sunt și situații în care caut un loc de parcare. Este o problemă a marilor orașe, să ne gândim în municipiul București. Eu sunt din București și pot să vă spun că acolo 5 minute de mers pe jos este un lucru foarte simplu și nimeni nu-și pune problema, am lăsat mașina la 200 sau 300 de metri de locuri de muncă. Din păcate, mai nou se întâmplă acest lucru și în municipiul Deva, dar trebuie să tratăm lucrurile cu echilibru, să nu cădem în nicio extremă, legea trebuie respectată, nu putem intra nici în cealaltă extremă a nerespectării legii din acest motiv. Dacă există un indicator rutier sau altă regulă care să interzică parcarea, oprirea, staționarea în acea zonă, înseamnă că administratorul drumului care a instituit acea regulă știe de ce a instituit-o și trebuie să o respectăm. Deci vinovat cine este, după părerea dumneavoastră? Nu vorbim aici despre vinovați. Vă întreb eu, cine este vinovat? Cel care parchează neregulamentar sau cei care nu ne oferă locuri de parcare? Este greu, este o întrebare la care n-aș putea să vă răspund. De ce? Încercați! Eu v-am expus, punctul nostru de vedere este acela de a aplica legea. Noi nu creăm legea, noi doar o punem în aplicare. Legea este creată de forul legislativ, după cum bine știți, iar în OUG 195, cea care reglementează ordonanța guvernului care reglementează circulația pe drumurile publice, sunt prevăzute reguli foarte clare de circulație, inclusiv în privința opririi, staționării sau parcării autovehiculelor, pe care noi, ca și conducători auto, suntem obligați, legea nefiind facultativă, suntem obligați să le respectăm aceste reguli. Da. Și atunci când poliția încarcă legea, vă dau un exemplu. În Hunedoara, de exemplu, Hunedoara a ajuns un municipiu, un oraș al județului, să luăm așa, cam uitată de lume, capătul de linie. Nu mai merge nici trenul acolo. Poliția rutieră parchează pe trotuar cu radarul. E corect? Dacă aveți un caz concret, ar fi bine să prezentați acel material sau acea probă pentru a-l putea sancționa pe polițist. Eu vă întreb, e corect? Nu pot să-mi prezint, eu neavând calitate de polițist rutier. Dar, păi stați dacă puțin, dumneavoastră aveți calitatea de purtător de cuvânt, da? Înseamnă că aveți o calitate acolo. Îmi spuneți, e corect sau nu e corect? Și pe urmă am să fac eu fotografii și am să vi le aduc. Dacă aveți această probă, ca să nu discutăm în abstract și să acuzăm fără probe, pentru că asta este principala calitate a unui polițist, să se pronunțe în baza unor probe, dacă există probe de vinovăție a polițistului, bineînțeles că el va fi sancționat contravențional ca orice alt conducător auto, deci fără niciun fel de problemă. Da. Bun. Tot în Hunedoara ne semnalează foarte, foarte, foarte mulți locuitori care locuiesc în zona Kaufland. Bun. Care locuiesc în zona unui supermarket mare. Foarte mulți, foarte multe persoane care schimbă valută în stradă. E legal? Nu este legal. Iarăși vorbim despre probe. Dacă aveți Aproape de poliție dacă din Hunedoara. Dacă aveți astfel de informații, ca și bun cetățean, ar trebui să sunați pe 112, să semnalați polițiștilor astfel de situație, pentru ca ei să poată acționa, să poată identifica. Poliția stă cu radarul la hotel, care este foarte aproape. Acele persoane schimbă valută în stradă. În stradă. Că dacă mergem acum acolo, îi găsim acolo, în stradă. Poliția trece pe acolo de nenumărate ori. Înțeleg. Nu văd oare? Eu, pentru că am luat acum cunoștință despre această situație, voi informa mai departe. Cred că este singurul oraș unde se mai schimbă valuta în stradă. Da, aici ar trebui să facem un apel și la cetățeni, cei care ne urmăresc, să nu apeleze la serviciile neautorizate ale unor astfel de persoane, pentru că se expun unor riscuri foarte mari. Exact. Bineînțeles că pot fi de la valută falsă până la înșelăciuni, în sensul schimbării, metoda Maradona, bine cunoscută din anii 90, în care se schimbă suma respectivă de bani cu o alta mult mai mică. Exact, și omul este înșelat. Deci, practic, și unde nu există cerere, nu există nicio ofertă. Deci, noi acum ne adresăm cetățenilor cinstiți,
prin compartimentul de prevenire, pentru că este și colega mea, să nu mai apeleze la noi, să apeleze la dumneavoastră. Persoane neautorizate, pentru că se expun la riscuri. Pentru că mi-ați adus acum la cunoștință această situație, bineînțeles, voi informa mai departe conducerea municipiului, poliției municipiului Hunedoara, pentru a face o investigație în zonă și dacă, într-adevăr, ceea ce spuneți se confirmă, ar trebui să avem și probe în acest sens, bineînțeles că vor fi luate măsuri prevăzute de lege în acest caz. Da. Bun, haideți să vorbim puțin cu doamna Lavul despre prevenție. Da. În școli, în special. În special, da, compartimentul de prevenire a criminalității din cadrul Inspectoratului Județean de Poliție Hunedoara se adresează tuturor cetățenilor. Bineînțeles, se acordă o atenție deosebită minorilor. Una dintre prioritățile naționale ale Poliției Române este prevenirea delincvenței juvenile și a victimizării minorilor. De aceea ne desfășurăm mare parte din activități în școli, chiar adineauri am sosit de la una dintre aceste activități la o școală din Giuagiu. Am fost la elevii de liceu pe o tematică de mare interes, antidrog, împreună cu colegi de la Serviciu de Combatere a Criminalității Organizate. Am vorbit despre droguri, despre ce înseamnă consum, cum se pedepsește, la ce riscuri se expun elevii, atât din punct de vedere al sănătății, cât și din punct de vedere juridic. De asemenea, noi avem ca și prioritate și prevenirea infracțiunilor de furt, prevenirea accidentelor rutiere, o gamă largă de vulnerabilități care există la nivelul județean. După cum spunea și dumneavoastră, în principal ne adresăm elevilor, minorilor, încercăm să ajungem în toate școlile din județ cu diferite campanii pe diferite teme. Vorbeam adineauri de antidrog, de asemenea desfășurăm o campanie și pe prevenirea infracțiunilor din sfera ciberneticii, infracțiunilor pe internet, riscurilor care se expun copiii atunci când folosesc internetul fără să ia anumite măsuri de precauție. Desfășurăm în această perioadă o campanie de prevenire a furturilor din locuințe și un apropiată perioada sărbătorilor, de asemenea desfășurăm și activități de informare în școli cu privire la folosirea artificiilor și a diferitelor dispozitive specifice perioadei acestea și a sărbătoririi noului an, pentru a preveni elevii cu privire la riscurile la care se expun atunci când folosesc acest tip de dispozitive. V-ați lovit în anul în care suntem și care se încheie peste o lună aproximativ de probleme grave, zic eu, în rândul minorilor. Tot mai mulți minori se droghează. Se tot aude că în școli se vând droguri. Foarte mulți minori, nu știu, fetele în special, au început să practice prostituția. Spuneți-mi, cum combateți aceste probleme? Că stând de vorbă, nu știu cum să vă spun, vorbim, ei practic nici nu ascultă. Trece informația pe lângă ei, dar practic știu că nu putem să stăm cu ei, să-i luăm de mână, să mergem cu ei, să degeaba le explicăm. Totuși, cum? Cum încercați? Păi, haideți să privim din două puncte de vedere acest lucru. În primul rând, dumneavoastră spuneți că ei nu ascultă. Permiteți-mi să vă contrazic. În momentul în care ei aud, bineînțeles, de la părinți și din educația care o primesc acasă, li se spun familia aceste are lucruri. Un... Da. Părinții își fac datoria de a-i preveni cu privire la diferitele pericole la care se pot expune. Însă, într-adevăr, cum spuneți și dumneavoastră, de obicei intră pe ureche, iese pe alta sau lasă mamă că nu mie, asta nu mi se poate întâmpla mie. Dar în momentul în care elevul participă la o activitate organizată în care polițiști vin și le
prezintă diferite materiale, diferite fotografii, diferite cazuri. De aceea, în această activitate antidrog, am fost însoțită de un coleg din cadrul Serviciului de Combatere a Criminalității Organizate, care le-a povestit cazuri concrete, pentru că adeseori zici, da, asta nu se întâmplă în județul nostru sau asta nu se întâmplă în România, doar la televizor sau... Dar în momentul în care sunt prezentate anumite activități care au avut loc și ce consecințe, de multe ori și în media se prezintă cazul, dar nu se mai urmărește firul, ce s-a întâmplat, ce s-a întâmplat cu persoana, unde este acum, cum i-a fost afectată viața. De asemenea, li se prezintă modul în care este afectat viitorul unui tânăr care comite o infracțiune, pentru că mulți copii trăiesc sub impresia că dacă sunt minori nu mai pot fi sancționați sau pot să fie trase la răspundere, că părinții răspund pentru ei sau... Deci noi le prezentăm faptul că minorul răspunde penal de la o anumită vârstă și de asemenea există consecințe care ne urmăresc restul vieții. Înscrierea în cazierul judiciar a unei infracțiuni comise rămâne pentru restul vieții și ne afectează când vrem să ne angajăm. Orice angajator ne cere cazierul judiciar dacă acolo sunt stipulate infracțiuni, bineînțeles că se gândește de două ori înainte de a ne angaja. De aceea este bine să noi le prezentăm în perspectivă și atunci eu zic că totuși și din câte am și văzut, interesul este foarte crescut în timpul acestor activități și ei pun întrebări și le aducem în atenție aspecte la care ei nu s-au gândit sau nu au privit lucrurile așa sau li se pare că acest lucru nu îi pot afecta pe ei înșiși și doar pe alții și de aceea considerăm că totuși aceste activități sunt binevenite. Am avut un feedback foarte bun și din partea elevilor și din partea profesorilor care ne solicită și la alte activități sau să ajungem la cât mai multe clase, pentru că în urma lor și elevii își ridică un semn de întrebare sau se gândesc de două ori înainte de a se expune anumitor riscuri. Ați avut cazuri care s-au rezolvat favorabil? Elevi care, concret, elevi care s-au drogat și care au renunțat la droguri în urma discuției pe care ați avut-o cu ei? În general, când mergem la școli, depinzând, bineînțeles, de tematica, cum vorbim despre antidrog, solicităm conducerii școlilor să selecteze între elevii care participă și dintre elevii pe care îi cunosc că ar fi expuși anumitor riscuri. Că au, știu eu, provin dintr-un mediu familiar dezorganizat sau sunt cunoscuți ca fiind, nu știu, mai zvăpăiați, mai năzdrăvani. Atunci noi îi rugăm să introducă în grupul care va participa la activitate, iar ulterior ținem legătura cu școlile pentru a întreba de progresul care l-au făcut, dacă mai există suspiciuni sau probleme legate de comportamentul elevului. Acum nu ne referim la, am spus, consumator de droguri, noi ne referim în general la copii care sunt expuși unui risc. Și riscul există. Însă, prin colaborarea cu școlile și cu inspectoratul școlar, eu spun că am avut de cele mai multe ori un feedback pozitiv și activitățile au atins elevii acolo unde trebuie. Da. Poate că, nu știu, ați fost dumneavoastră norocoasă. Noi primim foarte multe telefoane de la telespectatori care au probleme cu copiii. Chiar o familie, acum nu pot să dezvălui numele, avea probleme cu fetița. La 12 ani a rămas însărcinată, a renunțat la școală, cunoscută de poliție. Nu s-a putut rezolva absolut nimic. Băiatul acelei familii, consumator de droguri, nu s-a putut rezolva absolut nimic. Permiteți-mi să vă îndrum în cazul acesta în care părinții descoperă că există o problemă cu copiii, se pot adresa unei instituții specializate în prevenire și consiliere, pentru că a fost. În cazul acestor da, situații, au fost amândoi, chiar și la Timișoara. Nu s-a rezolvat nimic. Acolo, au fugit din
forma aceea de, nu știu, reeducare sau nici nu știu cum se cheamă, au fugit de acolo, de sub supraveghere și au continuat. De asta vă întreb, dau rezultate aceste discuții? Ideea centrală pentru un copil cu astfel de probleme este să ajungă el însuși să-și dorească schimbarea. Da, și cam de aceea greu. Este bine să fie implicați terapeuți, consilieri, psihologi. Doar ei pot ajuta un copil să-și dorească el însuși să se schimbe. Da, atunci, da, cu siguranță există rezultate foarte bune. Da, da, să conștientizeze că nu este bine ce face, da, dar cam greu. În așa unele este. Cazuri. Însă, în unele un ajutor cazuri. Specializat este, valorează mult mai mult decât un sfat bun sau... De aceea este bine să fie introduși în programe de consiliere. Sunt și la școli acum psihologi școlari, da, și consilieri, da, care pot ajuta copiii și este de datoria lor să o facă. De aceea este bine ca totul să vină din partea lor și atunci există rezultate cu adevărat. Câți minori cu probleme avem în județ? Îmi puteți spune o cifră? Din păcate nu. Infractori? Eu știu. Nu dispun acum de cifre să vă spun, însă... Mai mult și mai puțin decât anul trecut, măcar... Nu știu, Bogdan, cunoști o situație exact? Nu, un bilanț și o situație strict statistică în acest sens nu dețin în momentul de față, dar pot să vă spun că activitățile polițiștilor se concentrează, după cum a subliniat și colega mea, pe două paliere. Unul de prevenție, de informare a tinerilor cu privire la riscul la care se expun, și aici s-a dus în discuție chestiunea consumului de substanțe interzise, dar, bineînțeles, compartimentul de analiză și prevenire a criminalității și, în colaborare cu Inspectoratul Școlar, desfășoară activități de informare a tinerilor și cu privire la alte aspecte ale vieții cotidiene, care ar putea intra în atingere cu limita legii. Și vorbim și despre furturi, și despre tâlcării, și despre alte activități de bullying. Ați avut o campanie, da, foarte frumoasă în acest sens. Bineînțeles, măsurile acestea sunt completate de activități de combatere, adică de constatarea unor infracțiuni comise de minori sau ale căror victime au căzut minorii, și în acest caz, bineînțeles, măsurile sunt mult mai drastice, mergând de la măsuri de internare, după cum spuneați, într-un centru specializat, sau chiar condamnare la pedepse cu închisoarea dispuse de către instanță, având chiar un rol, sau primordial un rol educativ, pentru că orice pedeapsă urmărește și acest scop, nu atât izolarea de societate, cât reintegrarea ulterioară în societate a persoanei după ce și-a conștientizat, cum spune colega mea, fapta, și chiar copiii au mers, nu, grupuri de elevi în penitenciar, penitenciarul Deva, pentru a lua contact direct cu tineri de vârsta lor care au comis infracțiuni și care au ajuns să-și regrete fapta, deci practic o experiență directă personală care să-i marcheze într-un mod pozitiv, să învețe din experiența altora și să nu mai comită infracțiuni. Așadar, nu doar poliția are un rol determinant, sunt mult mai multe instituții și autorități ale statului, inclusiv Direcția Județeană de Protecție a Copilului, cu care colaborăm foarte bine și pe care o informăm ori de câte ori avem semnale că copiii sunt expuși unor riscuri, provin din familii cu probleme sau comit sau sunt victime ale unor infracțiuni, tocmai pentru a fi incluși în programe de protecție și consiliere de către specialiștii acestei instituții. Revenim după o scurtă pauză. Haideți să vorbim puțin despre circulație. Sunt foarte mulți minori care au carnet de conducere. De la 17 ani, parcă 18, normal, da, dar sunt de la 17 cu derogare, parcă se poate obține carnetul. Vara, când se termină cursurile, nu cred că nu vă amintiți, elevii din anii terminari circulă prin oraș, claxonează, asta n-ar fi o problemă, dar urcați, ieșiți prin turelă, stau șezând pe geamuri. Da, probabil de la 17 ani încep cursurile școlilor de șoferi, la 18 ani își obțin unii în urma examenului, bineînțeles, permisul de conducere, permis care le dă nu doar drepturi, ci și obligații. Ambele sunt corelative, să spunem. Domnul Nițu, se întâmplă în vara, în iunie, când termină cursurile, cred că o săptămână.
Da, cunoaștem acest... Deci nu-mi spuneți un lucru poliția nou. Poliția ce face? Nu-mi spuneți poliția un lucru rutieră. Nou. Ba, chiar din contră, pot să vă informez chiar personal. Am sesizat colegii mei, iar colegii mei mi-au dat un feedback, da, deja știm, suntem la fața locului și i-am și sancționat. Sancțiunea fiind destul de consistentă, cea pentru neportul centurii de siguranță, pentru că aici s-au putut încadra, faptul că ies, cum spuneți, pe turelă sau pe acea trapă sau pe geam, în primul rând că se expun unor riscuri, pentru că este posibil să se dezechilibreze și să cadă în afara mașinii și bineînțeles că nu poartă centura de siguranță ca să poată face această manevră riscantă. Faptul că se claxonează nejustificat iarăși constituie un motiv de a fi opriți, legitimați, îndrumați, consiliați și nu în ultimul rând sancționați contravențional. Din păcate, iată că uneori simpla măsură contravențională nu este de ajuns, de aceea avem aceste campanii de informare în școli cu privire la modul în care trebuie să ne comportăm pe drumul public. Vă spuneam, nu avem doar drepturi, avem și obligații, avem acel permis de conducere, dar care ne impune o anumită disciplină, o anumit respect față de ceilalți conducători auto, de ceilalți participanți la trafic, iar conducătorul auto, având permis, este responsabil și de felul în care îi determină pe ceilalți ocupanți ai autovehicului să își cupleze centura de siguranță și să aibă un comportament civilizat. Așadar, riscurile sunt mari pentru acești tineri. Noi avem activități preventive și de informare, dar și de constatare. Vă spuneam, cele două aspecte se completează, iar poliția rutieră este în trafic și îi oprește, bineînțeles, și sancționează pe acești tineri și le atragem atenția, deși este prematur pentru că mai sunt câteva luni bune până în perioada respectivă, că nu este un mod civilizat de manifestare a bucuriei de a fi absolvit clasele terminale, mă rog, clasa 12 a liceului respectiv, pentru că își afișează și însemnele liceului și nu fac cinste unității școlare prin această manifestare publică de bucurie, dar dincolo de limita legii. În cadrul informărilor de prevenție, de prevenire, din punct de vedere al circulației, aici vreau să vă întreb, ați încercat să îi învățați cum să traverseze strada? Da. Acolo este o foarte mare, mare problemă. Da. Chiar pot să vă spun că începând din luna noiembrie până anul viitor în luna iulie o să desfășurăm în școli, sunt 21 de școli care s-au înscris în cadrul unui proiect care se adresează în special educației rutiere și ca și grup țintă avem elevii de clasele 1. Deci iată că încercăm să reîntâmpinăm și să educăm pietonul încă de prima clasă de poate studia. Ajung copiii aceia, vreau să vă întrerup doar, să-și tragă părintele de mână, să nu traverseze cu el prin zona nepermisă. Exact. Noi în discuțiile purtate cu elevii la clasă, discutăm despre siguranța pe stradă, siguranța în drum spre școală, la întoarcere, siguranța în zone aglomerate, în parcuri și de asemenea și siguranța acasă, atunci când suntem singuri acasă, cum procedăm, răspundem la telefon, nu răspundem la telefon, deschidem ușa, nu deschidem ușa. Deci sunt toate aceste subiecte, le atingem și cu precădere a siguranței rutiere, deoarece încă de la vârste foarte fragede, ei sunt participanți la trafic din postura de pietoni și le explicăm foarte clar pe unde au voie să traverseze, în ce condiții, cum trebuie să se asigure, folosim materiale foarte distractive despre zebră, despre cum ne putem asigura și atunci când folosim bicicleta, pe unde avem voie să circulăm, cum trebuie să ne echipăm corespunzător cu cască, genunchiere, cotiere. În autoturism, când suntem cu părinții, cum ne comportăm, cum stăm asigurați în scaun sau în centuri, de asemenea să nu perturbăm șoferul, de asemenea să nu aruncăm cu obiecte în interiorul autoturismului, nu aruncăm cu obiecte nici în exteriorul acestuia și atunci de mici ei vor crește și vor avea o educație rutieră, sănătoasă și vor ajunge să fie conducători auto
responsabil. La rândul lor, responsabil și să transmită aceleași valori și copiilor lor la rândul lor când vor ajunge adulți. Da, ceea ce nu reușesc părinții acasă e de admirat că dumneavoastră încercați să le să-i învățați, poate totuși așa vor scădea numărul accidentelor, pentru că am văzut că foarte, foarte multe accidente cu minori, chiar pe trecerea de pieton. Trebuie să înțelegem că trecerea de pieton nu ne salvează. Exact. Nu exact. Ne absolvă de obligația de a ne asigura. Există diferite cazuri în care conducătorii auto nu respectă viteza de... Au alte preocupări, sau, poate. Da, nu sunt atenți. Trebuie să ne asigurăm, indiferent că ne aflăm pe trecerea de pietoni. Trecerea de pietoni ne acordă prioritate, însă noi trebuie să fim prevăzători, să ne asigurăm și să trecem cu atenție într-un mers alert, nu tărăgânăm, nu traversăm pe bicicletă, deci dacă folosim bicicleta, înainte de a traversa strada, coborâm de pe bicicletă și traversăm pe lângă bicicletă, pentru că la o viteză de rulare cu bicicleta suntem foarte greu de observat de către conducătorii auto și atunci din nou ne expunem unui risc foarte mare de a fi accidentați. Credeți că ar trebui sancționați pietonii care nu respectă aceste reguli? Sunt foarte mulți care traversează încet. Foarte mulți care au căști în urechi, ascultă muzică, discută, se opresc chiar pe trecerea de pieton și povestesc. Este indicat să fie și ei sancționați? Acum, conducătorul auto este sancționat. Și pietonii sunt sancționați. Da. Bineînțeles că există activități prioritare pe cele trei cauze generatoare de evenimente rutiere bine cunoscute de altfel la nivel național și inclusiv în județul nostru, atât viteza neadaptată la condițiile de drum sau viteza excesivă, neacordarea priorității de trecere pietonilor, dar și traversarea neregulamentară a străzii de către pietoni. Acestea sunt cauzele în linii mari importante de producere a evenimentelor rutiere, iar polițiștii rutieri își concentrează activitățile pe combaterea acestor cauze, vizând în, ca și scop final reducerea numărului de evenimente rutiere. Și bineînțeles că și pietonii sunt sancționați contravențional în condițiile în care traversează strada neregulamentar. Sunt și avertizați, există în cadrul săptămânii prevenirii, am efectuat o mulțime de activități de informare, inclusiv prin pliante, inclusiv prin marcaje. Da. Au fost identificate anumite zone în negre. Municipiul Deva, unde se întâmplă frecvent să se traverseze în mod neregulamentar strada și au fost inscripționate pe partea carosabilă, în fața trotuarului, mesaje preventive pentru a opri pietonul de a înainte traversa. De a înainte de a avea acea intenție. Dar nu mai sunt. S-au șters, le vom reface probabil cu altă ocazie. Aceasta a fost o activitate, nu este prevăzută de lege, o activitate simbolică pentru a marca un moment dedicat siguranței rutiere în cadrul săptămânii prevenirii criminalității. Bineînțeles că mulțumim și mass media pentru că ne-a sprijinit și a promovat această campanie de informare publică, dar pietonii cunosc legea în linii mari. Bineînțeles, nu cred că există cineva care, fiind oprit de polițist, să nu știe că nu are dreptul să traverseze strada decât pe trecerea pieton sau pe culoarea verde a semaforului electric. Dar, din păcate, din motive subiective, unii încalcă legea, nu toți, și se expun unor riscuri privind siguranța. În perioada sărbătorilor de iarnă, crește infracționalitatea, nu numai la noi, în județ. Așa, per total, pe țară, probabil nu numai în țara noastră. Cum se previne acest lucru? Anterior sărbătorilor de iarnă, noi desfășurăm tot așa campanii de informare cu aviz în principal... Acum nu mă refer numai la minori. Acum proprietarilor de locuințe, spre exemplu, celor care au planificat vacanțe la munte sau indiferent, care... lasă nesupravegheate locuințele pentru perioade mai lungi de timp, este bine să ne asigurăm că locuința este protejată și sunt câteva măsuri pe care le putem lua. Spre exemplu, acum este bine cunoscut faptul că pe rețelele de socializare mulți dintre cetățeni își anunță plecarea în concediu sau
își dau check-in, nu știu... sau fotografii. Da, sau fotografii. Da. Și le dau un indiciu, bineînțeles, practic, ne-am, da, exact. Am aici făcut mai mare grijă, faptul da. Că locuința noastră este nelocuită în momentul respectiv și pentru cei, este care, liber. Da, pentru cei care urmăresc genul acesta de lucruri, este bine să fim mai discreți exact, în privința asta. Și de asemenea să rugăm o rudă, o cunoștință să supravegheze, să revină la locuința noastră din când în când pentru a vedea dacă totul este în regulă, să rugăm un vecin să ne ridice poșta ca să nu se adune multe plicuri și de asemenea indice, să dăm un indiciu că nu suntem în locuință. Putem de asemenea chiar să facem o chestiune de genul de a lăsa o lumină aprinsă sau un radio pornit în interiorul locuinței pentru tot așa a induce un pic în eroare cei care urmăresc genul acesta de lucru, cum că cineva s-ar afla în locuință și prin niște măsuri practic simple dar eficiente. Da. Da, și nu în ultimul rând, montarea unui sistem de alarmă antiefracție este probabil cel mai eficient mijloc cu senzor, chiar cu dispecerat autorizat de al unei firme de pază și atunci se colaborează bine cu firmele de pază? Poliția colaborează bine? Da, bineînțeles. Firmele de pază sunt autorizate, sunt verificate de către poliție, dar ele semnează și un contract cu beneficiarul în care se obligă ca într-un anumit interval de timp să se prezinte la locuința care prezintă acel semnal că a fost, s-a intrat în perimetrul respectiv și să intervină pentru a identifica autorul. Bineînțeles, în momentul în care pornește o alarmă, un zgomot foarte mare al unei astfel de sistem de alarmare, infractorul își încetează activitatea infracțională, părăsește zona și vorbim despre o tentativă de furt cu un prejudiciu probabil mic față de o infracțiune de furt în care s-a reușit pătrunderea interior și s-au sustras de regulă bijuterii, aur sau obiecte electronice, electrocasnice și în care, bineînțeles, pagubă este mult mai mare. Revin acum asupra aspectului acesta al site-urilor de socializare. Este bine atunci când postăm fotografii din interiorul locuinței să le analizăm un pic înainte de a le pune pe internet, pentru că putem să oferim indicii în legătură cu ce lucruri de valoare sunt în locuința noastră. Dacă în anumite fotografii se pot observa obiecte electrocasnice de mare valoare sau electronice sau bijuterii și așa mai departe, este bine să nu publicăm acest tip de fotografii, pentru că ne expunem unor riscuri care... Este ca o invitație, practic, pentru infractori. Da. Același lucru și cu siguranța autoturismului, pentru că ne deplasăm în zone de agrement, să parcăm autoturismul doar într-un loc unde să fie bine iluminat pe timp de noapte, dacă există și o alarmă montată, cu atât mai bine, și să nu lăsăm în interior bunuri de valoare, poșete, genți, laptop, aparat foto, telefoane mobile, pentru că acestea pot atrage atenția, aparate GPS pot atrage atenția infractorilor și, bineînțeles, ne putem strica, practic, vacanța în acest fel. Da. Noi vă mulțumim foarte mult pentru că ne-ați onorat cu prezența. Vă mai și așteptăm noi la noi anul viitor, pentru că anul acesta nu mai avem timp. Vă mulțumim și dumneavoastră că ne-ați urmărit. La revedere!